Dacă ești un copil crescut într-un mediu religios extremist, aș vrea să-ți spun aceste lucruri. 1. Nu e nimic greșit cu tine dacă simți în sufletul tău că ceea ce ești forțat să crezi nu ți se potrivește. Majoritatea conceptelor religioase sunt doar păreri ale unor oameni despre alte păreri ale altor oameni. Ai dreptul la o gândire proprie, personală, chiar dacă asta deranjează. 2. Fugi de oamenii care folosesc frica drept argument. Istorioarele dezastruoase, accidentele, bolile, moartea, toate folosite ca să te sperie să crezi. Corect. Când ești amenințat dacă nu crezi orbește ce ți se spune, să știi că asta se numește manipulare, nu credință. 3. Nu ești pierdut, nu ești fiu risipitor, nu ești pe mâna diavolului. Ești un om care gândește, un om care nu înghite tot ce zboară doar pentru că așa se spune de la pupitru. 4. Caută oameni buni și deschiși la minte. Fanatismul, sub orice formă, nu a adus niciodată nimic bun. Nici o ideologie nu este atât de corectă încât să justifice forțarea, rușinea sau frica. Să nu uiți, ești iubit, ești îndeajuns, ești un copil bun.